tuturor și bine v-am găsit la un episod din Let's Bike. Sunt Ian și astăzi vă voi arăta. Stați puțin. Să vedem ce este era. Ce dracu să mai inventez. Ești proastă. Sunt o proastă. Nu uitați să vă abonați, să dați un like și să... Nu uitați să vă abonați și să dați un like la canalul Yanis Bike.